angajat este responsabil de securitatea și de sănătatea sa. Însă responsabilitatea ta ca manager merge un pas mai departe. Protecția muncii înseamnă de fapt să economisești, să respecti legea, având grijă de salariații tăi și de imaginea ta. Ca să putem forma o cultură de securitate și în compania ta, avem nevoie de încrederea ta și de angajamentul tău. Noi, echipa Euramis, te ajutăm să elimini riscurile, să-ți instruiești salariații și să funcționezi în conformitate cu prevederile legale. Birocrația, lasă-o în grija noastră. Îmi place mediul de lucru, prietenos, stimulant. Când faci parte dintr-o echipă de oameni responsabili care îți împărtășesc viziunea, satisfacția lucrului bine făcut este un rezultat natural. În viață, în orice moment, întâlnești un risc. Nu trebuie ignorat, ci asumat după ce l-ai evaluat. Euramis este locul unde am găsit posibilități extraordinare de evoluție profesională și nu întâmplător este faptul că trăiesc cea mai prolifică exprimare profesională. Indiferent cât de epuizantă este munca de instruire, în momentele de liniște am sentimentul de mulțumire știind că am participat la reducerea riscului de accidentare și îmbolnăvire profesională la locurile de muncă. Prin natura activității noastre, transport rutier de mărfuri periculoase, suntem expuși zi de zi unor riscuri majore. De când colaborăm cu Euramis Consulting, suntem mult mai liniștiți. Recomand cu căldură echipa Euramis pentru toată gama de servicii de securitate, sănătate, muncă și pentru gama de servicii în domeniul situațiilor de urgență.